Câte vreme nu s-a închis cartea mântuirii, cât Iisus mai poate în rând sângele iubirii, cât mai poate culpi jarul sub cenușă, stai și ascultă, Domnul tău bate acum la ușă. Dacă azi e în preajma ta e că vrea să-ți spună, gândul cel mai însemnat, vestea cea mai bună, nu-l lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată moartea lui Adam, izgonit din slavă, inima-i tânjise în el tristă și bolnavă. Și trăind pe acest pământ anii de căință, 930 au luat ființă. De la el popoare întregi ce-au umplut pământul de păcat și de blestem. Presimțind mormântul, a chemat Adam pe-al săi cap de genți și nații, ce încheiau până la iared nouă generații. Iată-i priveghind în echipul iubește, pe când cam de la namur culpie la crește. Paradis, șoptește Adam, hară frumuseții, văi de flori ce cântă psalmi, pomul sfânt al vieții. Domnul mi le-a dat spunând, ale tale scoate, fii stăpân și domnitor în eternitate. Numai pomul cel oprit să nu-ți fie partea, să nu știi ce-i bun sau rău, că vei ști ce-i moartea. Dar la șoaptea ce mi dă un mucit de harpe, am uitat de Dumnezeu, am îngit de șarpe. Domnul m-a gonit de rai, mi-a luat cu luna. Paradis, cum te-am pierdut pentru totdeauna? Tacă, bătrâni, dar arăt tânărul îi spune, cum? Pentru un păcat atât să te schimbi străbune? Da, atât, pentru un păcat, a răspuns străbunul. Nu vei rodi de atunci un păcat, doar unul? Și pe buze moare încet șoaptă după șoaptă. Iată, înger din adânc, colo jos mă așteaptă. Capul se apleacă în piept, mâna se destrânge. Plâng bătrânii sub stejar, turma mică plânge. Pe când negri îngeri vin, duc în adâncul lumii, sufletul întâi creat, patriarhul lumii. Trist adânc, șeul tăcut de sub umbra mării, continent necunoscut, țară a uitării. Funda negrului abis, unde în orice clipă, mii de năzminți își plâng frage de aripă. Setea noastră de păcat ți-a umplut cetatea, neascultarea tuturor, fala, nedreptatea, urâciuni ce vor primi iar în care-ți plată. Doamne, nu se va găsi până atunci o plată ce-ar putea răscumpăra oamenii luminii? Zi de april, un aspru vânt leagă năsmochinii, sus pe deal cu chip ciudat, sub de priveghere, iată-l țintuit pe len, omul de durere, om deprins cu suferinți, vai, întoarce-ți fața, nu-l privi că te înfiori, îi se stinge viața, nu mai sânge, nu mai răni, ce păcate grele, l-au adus între tâlhari, ce blestem să spere? Împrejur ce înțelepți îl lovesc cu gluma, s-am crezut în Dumnezeu, să coboare acum. Unul din tâlhari înjind s-a întors să-i spuie, dacă ești Mesia tu, smulge-ne din cuie. Celălalt se încântă trist, nu te prinde teama, pentru că te-am făptuit dreptă să dăm seama. Dar acesta fără vină toate le îndură și întorcând către Iisus ochii lui de zdură, Doamne, când vei fi împărat, să-ți aduci aminte, de-ai fi țărnă în grădin, de-ai fi corp fierbinte, să mă chem să-ți văd și eu zilele de mine. Și a răspuns Iisus, vei fi azi în rai cu mine. Numai tu, sărmant în har, vezi lumina sfântă, tu, ofaițul ce ți-a strâns trestea cea frântă, cum, n-o văd cei pricepuți, doctorii, soborul, preoți, nu vedeți în el răscumpărătorul? Când Avram a scos cuțitul fiul spre a-și străpunge, Domnul l-a oprit, destul, nu-l lovi, ajunge. Azi când Domnul pentru noi fiul îl jertfește, nu se înalță niciun glas dintre noi, oprește. Vai, acel ce ne-a creat să ne poarte vina? Ori, voi nu strigați, destul, el ne-a dat lumina. Voi leproși ați uitat trupul plin de sânge? Dacă voi nu veți striga, pietrele vor plânge. Paturile în care triști au zăcut ologii, corbul în care l-așteptau orbii sinagogii, cârjele rămase în drum pește din pustie, giulgiurile ce-au rămas goale în sicrie. Cum? Să moară chiar Iisus, el cel fără pată? Dar a mai iubit ca el cineva vreodată? Pe-al cui piept ce-au mai plecat împreau ucenicii? Cui i-au pus veșminte în drum de scol infinicii? Cui Maria i-a jertit lacrimi la picioare? Înfioară-te, pământ, stinge-ți raza soare. Eli, Eli, pentru ce ți-ai întors privirea? Sunt un vierme, nu un om, m-a ajuns pieirea. Tauri din Basan m-au străpuns, mă doare. Mi-au făcut izvoare în mâini, râuri în picioare.
își împart veșmântul meu aruncându-și sorții. Eli m-ai adus în țărâna morții. Ce ciudat! În plină zi s-a înoptat în țară. Stâncile scrâșnesc în munți, templu se înfioară. Oamenii se bat în piept căutând o rază. Ce aveți voi, bătrâne culmi? Ce fior de groază? Iată, solii morții vin din adâncă grămadă să coboare pe Iisus, cea mai scumpă pradă. Vin furiște ca lupii când dau sturcoale țânii. Se apropie urcând dealul căpățânii. Sunt la cruce, dar un glas a brăzdavă-s Duhul. Doamne, îmi încredințez mâinii tale, Duhul. Cinste jertfe lui Iisus, El s-a dat ca plată. Prin credință în El acum viața câștigată. Mii de îngeri spre Iisus își apleacă zborul. Aleluia, a învins mielul Salvatorul. Și deodată, în adânc, sub noianul mării, de unde dorm de mii de ani umbrele uitării, zor de zi dezvăluie valea cea grozavă. Vine soarele, Iisus, îmbrăcat în slavă. Șiruri negre zac în dulci, dar ca un tezaur, cei iubiți au fost păstrați în sicriul de aur. Și acum clipesc, tresar unul câte unul. Vai, ce somn, șoptește Adam și-a sărit străbunul. Cum strigă Domnul meu, alergând spre dânsul. Îngerul tresar Adam, podidindu-l plânsul. Domnul Dumnezeu din rug, sare Moise întreabă. Căpetenia oștirii, Iosua se întreabă. Eu sunt veșnicul cuvânt, pomul sfânt al vieții, un sucer făgăduit astfel dimineții, mielul cel înjunghiat, marea despărțită, mana care va hrăni stânca celovită, Shilo, la cărui tron e chemat Otomul, prorocul cel vestit de Deuteronomul, căci atât de mult a iubit Tatăl lumea întreagă, că a dat ca preț al ei pe odrasla ideală. Și-au pornit curând spre cer, larguiește zarea, moartea prin Adam de etnii, prin Iisus iertarea. Și de atunci, de când Iisus a murit pe cruce și a înviat a treia zi, sufletul se duce, nu în jos, ci sus în cer, în divina taină. Lasă trupul pe pământ, lasă-l ca pe haină, ne va fi redat curând, sus mere grânarul, sus în cer în paradis a fost dus tâlharul, sus în cer văzut Ștefan tronul de porfiră, Petru sus în cer privicând în răstignire. Și sfârșit pe acest pământ lupta lui cea bună, Pavel sus în cer primit slavă și cumună. Frații mei, să sune larg bolta cea albastră, de cântări și chiot plin viața ea noastră. Lutul când se întoarce în lut ca să-și ducă somnul, noi suntem întâmpinați de Iisus, de Domnul, și de îngeri scripitori, soli ai dimineții, ce ne duc în paradis și cetatea vieții. Astăzi, dar, prieten drag, cât mai este milă, cât iertarea nu și-a închis cea din urmă filă, cât al neamurilor timp încă nu se curmă, cât Iisus mai poate răzând stropii cei din urmă, nu-l lăsa să plece trist. Poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată, azi e și-a întors către tine fața. Omule, fii înțelept, azi primește viața. Amin. Amin.